Salutare și bine v-am regăsit! Astăzi trebuie să vorbim despre cineva care este much wow, much smart, much evil, much rich. Astăzi trebuie să vorbim despre Elon Musk. A venit vremea. De ce? Mai ales pentru că fix pe 6 decembrie 2025, cel mai bogat om din lume a scris pe propria lui platformă: UE ar trebui abolită și suveranitatea returnată țărilor individuale. Postarea a fost văzută de 35,8 milioane de oameni. A doua zi, când cineva a comparat Uniunea Europeană cu al patrulea Reich și a postat o imagine cu steagul UE care se transformă în cel nazist, Elon Musk a răspuns simplu: pretty much. Serios acum, cel mai bogat om din istorie, vorbim de aproape 500 de miliarde de dolari, jumătate de trilion, nimeni nu știe câte zerouri intră aici apropo, tocmai a comparat blocul din care și noi facem parte, România, cu Germania nazistă. Și nu de supărare, ci după ce UE a dat o amendă de 120 de milioane de euro pentru fix platforma de care vorbeam mai devreme. O amendă care, în raport cu averea lui, e echivalentul la ce plătești tu pe o cafea, la automat. Today, the Commission has issued a fine of 120 million euro to X for breaching the Digital Services Act. This is the first ever fine under the DSA. Ministrul de externe al Poloniei, Radoslav Sikorski, îl salutăm apropo pe prietenul nostru polonez, i-a răspuns cum probabil ne gândeam cu toții: du-te pe Marte, acolo nu există cenzură pentru saluturile naziste. Asta e o referință subtilă la gestul controversat pe care Musk l-a făcut la inaugurarea lui Trump în ianuarie 2025. And I just want to say thank you for making it happen. Thank you. Și acum eu mă întreb, cum am ajuns noi aici? Cum de cel care vrea să colonizeze planeta Marte să ne dea tuturor mașini electrice și să ne conecteze creierul la internet și la computere, declară război fix Uniunii Europene? Haideți să înțelegem povestea asta, pentru că ne afectează direct pe noi, pe românii care folosim platforma lui socială, pe cei care conducem Tesla, pe cei care poate avem internet prin Starlink și așa mai departe. Și nici măcar nu trebuie să ai una din chestiile astea. Într-un fel sau altul, influența cel mai puternic om de pe planetă ajunge la noi și prin oamenii politici pe care îi controlează. Most powerful man on the planet? Meet the wealthiest man on the planet. They hate each other. Or do they? Să începem așadar. Și să începem cu cifrele pe masă. În decembrie 2025, averea lui Musk fluctuează între 450 și 500 de miliarde de dolari. Forbes zice că e primul om din istorie care a trecut de 500 de miliarde în octombrie 2025. Bloomberg e ceva mai conservator, îl pune pe la 460 de miliarde. Oricum mai luă. E cel mai bogat om din lume, cu o marjă de vreo 150 de miliarde față de al doilea, Larry Ellison de la Oracle. De unde vin însă banii ăștia? Și hai să o luăm pe rând. SpaceX este cea mai valoroasă companie privată din lume, nu e listată pe bursă și e evaluată undeva la 350-400 de miliarde, iar Musk deține 42%, deci vreo 150-170 de miliarde doar de aici. Starlink singură generează 15 miliarde pe an și are 8 milioane de abonați în peste 150 de țări. I-am văzut importanța inclusiv în război. Tesla, acțiunile lui valorează în jur de 93 de miliarde plus opțiuni pentru încă 304 milioane de acțiuni. Dacă activezi pachetul de compensație aprobat în noiembrie, care e potențial de 1 trilion, ajunge în zona în care Tesla trebuie să valoreze 8,5 trilioane ca să se concretizeze un Elon Musk trilionar. Mai există xAI, compania lui de inteligență artificială. E evaluat undeva la 80-200 de miliarde după fuziunea cu X din martie 2025. Grok 4.1, lansat în noiembrie, e în top pe benchmark-urile independente de AI. X, fostul Twitter, evaluat mult mai jos decât cei 44 de miliarde plătiți în 2022, Fidelity îl evaluează la 72% mai puțin. Dar Musk nu a cumpărat platforma aia pentru profit și o să vedem asta imediat, deși am văzut-o mai devreme. Să mai adăugăm Neuralink, The Boring Company și diverse dețineri în cripto. Dar uite ce e interesant. Omul ăsta nu e doar CEO, e contractor major
al guvernului american. SpaceX deține peste 17 miliarde de dolari în contracte federale. NASA, Pentagon, tot. Ceea ce creează cel mai mare conflict de interese din istoria modernă. După ce el a pus președintele acolo, acum încearcă să spună, spre exemplu, și șef la NASA, un bun prieten de-al lui. Dar hai să vorbim mai departe un pic despre Doge. Povestea completă. Știți ce e Doge, nu? Nu criptomoneda. Departamentul Eficienței Guvernamentale. Departamentul lui Musk pentru tăierea cheltuielilor guvernamentale, care tocmai ce a fost închis definitiv. Problema Doge nu era un departament real. Congresul, Parlamentul American, nu l-a autorizat niciodată. Era un organism consultativ creat prin ordine executiv în ziua inaugurării. This is the chainsaw for bureaucracy. Pe bază de voluntariat, echipe de 4 oameni implantate în fiecare agenție federală, acces la baze de date sensibile, date de la Social Security sau fiscul lor, dar zero autoritate legală de a tăia efectiv cheltuieli. Musk a servit ca angajat special al guvernului, neplătit, limitat la 130 de zile din 20 ianuarie până pe 30 mai 2025. Și știm cu toții cum s-a terminat aia. Doge dismantled entire agencies, canceled billions of dollars in contracts, and helped the White House fire thousands of federal workers. Dar hai să vedem promisiunea inițială. 2000 de miliarde de dolari în economii. În februarie 2025 a scăzut la 1000 de miliarde, în aprilie 150 de miliarde. Chiar un lider republican din Camera a recunoscut în iunie că au știut întotdeauna că era o exagerare masivă și că nu o să poată tăia atât. Realitatea, Casa Albă pretinde că ar fi economisit vreo între 65 și 140 de miliarde. During the election, Musk said Doge could save. We could do at least $2 trillion. By March, Musk reduced that projection. Our goal is to reduce the deficit by $1 trillion. By the end of May, Doge claimed to have saved a much smaller number, $175 billion. Its wall of receipts claimed $32 billion was saved from more than 10,000 contract terminations and $40 billion from more than 15,000 grant terminations. In February, the Journal analyzed $7 billion in canceled contracts, posted to the Doge site, and found the actual savings were closer to $2.6 billion. Alții spun că multe din contractele anulate erau deja plătite sau obligate la plată, deci zero economii reale. Și mai rău. Many of the widespread layoffs across the federal government that Doge kicked off are being held up by the courts. And his forceful approach has led to behind-the-scenes friction between Musk and some of Trump's cabinet. Sunt alte ONG-uri care spun că concedierile masive din cauza acestui departament ar putea costa guvernul 135 de miliarde în productivitate pierdută. Ce a realizat așadar Doge concret? 75.000 de angajați federali au acceptat pachete de plecare. Adevărul că mai trebuia un pic scuturat copacul acolo, dar au primit acces la baze de date guvernamentale sensibile. Au multe procese în instanță care contestă legalitatea. Știu că e destul de tehnic, dar asta e pentru cei care chiar vor să înțeleagă care-i substanța. Care-i conflictul de interese. Elon Musk a implantat personal Doge direct în NASA, unde SpaceX e al doilea cel mai mare contractor. This weekend, federal employees across the country got the same email requesting 5 bullets of what they accomplished last week, with a deadline of 11:59 tonight. We reached out to NASA, which has more than 2,000 federal civilian employees at the Kennedy Space Center, and we're told NASA leadership is responding to the U.S. Office of Personnel Management on behalf of the agency workforce. La Pentagon, unde SpaceX are aproape 2 miliarde în contracte clasificate, un internet militar prin sateliții lui. La Autoritatea Federală de Aviație, unde Musk a cerut anularea unui contract de 2,4 miliarde de dolari cu un concurent și a beneficiat de acolo Starlink. E vorba de cei de la Verizon care au pierdut în fața lui pentru că el era în guvern. Hai să schimbăm puțin ritmul, că cred că v-am umplut capul de cifre. Să ne distrăm cu un pic de telenovelă mexicană. În iunie 2025, Musk și Trump s-au certat public și urât. Motivul? One Big Beautiful Bill Act. Feuding over the so-called Big Beautiful Bill, which Musk has called a disgusting abomination. Este legea fiscală a lui Trump care mărea deficitul, adică îndatorarea statului. Musk a numit-o o abominație dezgustătoare și și-a îndemnat urmăritorii să o omoare.
Trump a răspuns pe Truth Social, Elon începuse să devină obositor, l-am rugat să plece și a amenințat că anulează toate subvențiile și contractele companiilor lui Musk cu statul. În privat, conform Washington Post, Trump l-a numit pe Musk dependent de droguri înrăit. Se știe deja, Musk a recunoscut că e consumator de chetamină. Și acum vine bomba. Pe 5 iunie 2025, Musk a postat: Time to drop the really big bomb, saying the president, quote, is in the Epstein files. Donald Trump se află în dosarul Epstein. Acesta este adevăratul motiv pentru care nu au fost făcute publice informațiile din dosar. Peste 10 milioane de vizualizări înainte să șteargă postarea 2 zile mai târziu. Asta a fost nucleara care a bubuit între cei doi. A repostat și un apel la demiterea lui Trump scriind simplu, da. A declarat, fără mine, Trump ar fi pierdut alegerile. But these two were just getting started. Musk was relentless, attacking not just Trump's approach to managing America's finances, but also laying into the president himself, effectively telling Trump, without him, he's a loser. Destul de adevărat. Rezultatul? Tesla a pierdut 34 de miliarde de dolari într-o singură zi pe bursă, cea mai mare scădere de la pandemie. Dar politica e politică, iar Elon Musk nu se joacă. J.D. Vance și Suzy Wiles l-au sunat pe Musk pe 11 iunie să-i ceară să se oprească. În septembrie, Trump și Musk s-au reîntâlnit public în Arizona. Pe 18 noiembrie, Musk era deja înapoi la Casa Albă, la cina de stat cu prințul moștenitor saudit. Trump a caracterizat iunie ca fiind un moment stupid în viața lui Musk. Așadar, de la aliat la inamic, la aliat din nou în 5 luni. Asta e volatilitatea lui Musk aplicată la politică. Și nici măcar cel mai puternic om de pe planetă nu i-a putut rezista. Pentru că Donald Trump nu va scăpa niciodată de dosarul Epstein, fix din cauza lui Elon Musk. E un bine camuflat într-un rău, îmbrăcat într-o poșghiță de puțină justiție, probabil. I want to ask you about Elon Musk, if I could. You talked about Elon Musk. You had him at dinner here in the White House. Is he now back in your circle of friends? Well, I really don't know. I mean, I like Elon a lot. He was he really helped during the election with his endorsement. He felt strongly. Look, we had one problem. You know, I didn't want to have everybody have to have an electric car, and he makes electric cars. And yeah, I think we get along well. Dacă nu te pasionează prea tare aceste lupte politice din America, sunt sigur că a ajuns la tine știrea aia cu primul om trilionar, din nou Musk. Și aici trebuie să înțelegem care e faza cu pachetul de $1 trilion, pentru că nu e chiar așa cum a apărut în presă. On a November evening in Austin, Texas, Elon Musk took to the stage, waving and dancing with a humanoid robot, celebrating what could be the biggest paycheck in human history. Tesla shareholders had just approved a staggering $1 trillion pay package that could make Musk, already the world's richest person, the first trillionaire on planet Earth. Uite, pe 6 noiembrie anul ăsta, 2025, acționarii Tesla au aprobat ceva care nu s-a mai întâmplat până acum. Un pachet de compensații care ar putea valora $1.000 de miliarde peste 10 ani. Musk primește așadar 423,7 milioane de acțiuni în plus dacă Tesla atinge ținte absolut extraordinare de business până atunci. Ce înseamnă asta? Că valoarea de piață pe bursă ar să ajungă la $8,5 trilioane, adică o creștere de 6 ori față de valoarea actuală, iar Tesla ar trebui să valoreze mai mult în acel moment decât Microsoft, Apple și Alphabet la un loc. Iar acționarii cred că Elon Musk poate să facă asta încă o dată. Ce înseamnă asta? 20 de milioane de vehicule livrate anual. În 2025 sunt pe cale să livreze de 10 ori mai puțin, 1,8-2 milioane. Apoi, profitul anual ajustat de până la $400 de miliarde, comparativ cu 4 miliarde în trimestrul 3 din 2025. O bornă foarte importantă o să fie aia cu robotaxiurile, ci că 1 milion de taxiuri de genul ăsta ar trebui să intre deja în operare comercială. Momentan nu e niciunul. În plus, 1 milion de roboți umanoizi Optimus livrați. Vorbim și despre ăștia imediat. 10 milioane de abonamente full self-driving active. Nu știu cine dă banii pe așa ceva, pentru că, spre exemplu, în America poate fi folosit, pe aici nu. Plus, Musk trebuie să rămână CEO cel puțin 7 ani și jumătate și să tragă la fel de tare.
Pachetul acesta îl înlocuiește pe cel din 2018, anulat de o judecătoare din Delaware, care l-a numit de neconceput. A Delaware judge has again refused Elon Musk's staggering multi-billion-dollar pay package from Tesla. According to the judge, the world's richest man is still not entitled to the $86 billion compensation from Tesla, despite him having the majority of shareholders and board members agree to it. Ca să înțelegeți chestia asta, Tesla era înregistrată în Delaware pentru taxe și acolo s-a judecat asta pe instanță. Iar judecătoarea aia chiar a zis, zice, că e inadmisibil să-ți poți imagina că un om ar putea să fie plătit chiar atât de mult. De ce îi trebuie chiar atât de mulți bani? Ba mai mult decât atât, consilierii speciali au recomandat votul împotrivă. Sunt niște consilieri pentru astfel de situații. Iar Fondul Suveran Norvegian, care deține 1,16% din Tesla, a votat de asemenea împotrivă. Dar 3/4 dintre acționari au aprobat. Ăsta e un cult al personalității aplicat la partea de corporații. Pentru că există acest cult că doar un dictator cum este Elon Musk poate să facă Tesla o hipercompanie, nu știu cum să-i spun altfel. De unde vine însă acest cult al personalității lui Elon Musk? Păi, trebuie să vorbim un pic despre elefantul din încăpere. Hai să vorbim despre diferența dintre ce promite Musk și ce livrează. Uite, robotaxi. Musk promite milioane de taxiuri autonome, fără șoferi. Realitatea, în decembrie 2025, vreo 135 de vehicule prin Austin, Texas, cu oameni care dorm pe scaunul din dreapta uneori, păzind mașina. Elon Musk's company launching its long-awaited self-driving taxi service in Austin, Texas, offering rides to a select group. The cost, a flat rate of $4.20 per ride. While they're technically driverless, each car still has a safety monitor, a Tesla employee riding in the passenger seat. For now, the service is limited to a handful of cars in a small area of the city. Nu sunt obligatorii acolo, dar încă nu sunt sigur că le pot lăsa nesupravegheate. Și asta totul într-o zonă restricționată geografic. Serviciul a fost lansat deja din vară cu Model Y-uri modificate, nu Cybercab-urile promise. Musk a zis în octombrie că vor fi 500 de robotaxi în Austin până la sfârșitul anului. În realitatea, flota se dublează de la 30 la 60, îi mai lipsește încă vreo 90% din promisiunea aia. Asta în condițiile în care concurenții de la Waymo deja circulă fără șofer de mai multă vreme și pe distanțe mult mai mari. Aș putea face un clip doar despre robotaxiuri. Problema cu ele este că sunt doar niște Model Y-uri care sunt lăsate să conducă autonom. Nu sunt niște mașini care chiar pot fi 100% robotaxi. Uite, autoritatea lor de siguranță rutieră investigează deja incidente, mașini care merg pe partea greșită a drumului, frânări fantomă, asta e o problemă des întâlnită, pasageri lăsați în mijlocul intersecțiilor. The Tesla robotaxi launch is not going well. There have been a lot of problems with these cars, and there's only like 10 to 20 on the road. Keep that in mind. Here's a robotaxi driving into oncoming lanes. It misses a left turn and decides to just go straight ahead into the wrong lane and just keep going. And this is something a bad human driver would do, but keep in mind, Tesla thinks these are safer than normal people driving their cars. And if you ever request to stop at a robotaxi, it might just stop in the middle of the street because that's normal. And this car also can't detect when something is like moving towards it. A robotaxi kept moving forward trying to park even though a UPS truck was backing up into it. The driver had to stop the car. Iar Cybercab, robotaxiul construit special fără volan sau pedale, va intra în producție abia din vara anului 2026, nu în aprilie, cum s-a anunțat. Iar producția de volum poate din 2027, poate. Roboți Optimus, 0 unități comerciale livrate. Tot ce avem sunt demonstrații interne și roboți care dansează la adunările acționarilor care aplaudă și chiuie de bucurie. Producție de masă la $20.000 bucata, cum se promite, experții rămân sceptici la ani distanță. Tesla ca afacere în 2025, da, are un record de aproape 500 de milioane de vehicule livrate, dar profitul net a scăzut cu mai mult de o treime. Marjele sunt comprimate de reducerile de preț pentru că a început competiția și au scăzut subvențiile. Livrările sunt cu 6% mai mici decât anul trecut. Iar full self-driving e încă level 2 supravegheată, adică full self-driving rămâne o denumire care înșeală consumatorii pe bune. Și în Europa, blocat de reglementări fără vreo cale clară către viitor. Dar chiar și așa, inclusiv în modul ăla de pilot autonom, tot face prostii. Ok, dar ce înseamnă asta pentru noi? Păi hai să venim un pic în prezent. La amenda din
5 decembrie 2025, de la care a pornit scandalul. Uniunea Europeană a amendat platforma X cu 120 de milioane de euro pentru 3 încălcări ale Digital Services Act. Fii atent. Bifa albastră înșelătoare, 45 de milioane de euro. Înainte, verificarea era rezervată celebrităților și figurilor publice. Acum, oricine plătește 7 euro pe lună primește bifa, inclusiv boții. Asta înseamnă că X nu verifică în mod semnificativ cine e în spatele contului, expunând utilizatorii la escrocherii și manipulare. Și este evident. Adică, serios acum, eu nu am 700.000 de followeri reali acolo și o spun de ani de zile. Să revenim. X has indeed breached its transparency obligation under the DSA. This includes X's blue checkmark. It deceives users. Anyone can pay to obtain the verified status. And X does not meaningfully verify who is behind it. Despre X aș putea să vorbesc prea mult. Din păcate sau din fericire, nu sunt atât de mulți români pe platforma de socializare, deși este puternic folosită de, așa ziși, suveraniști. A doua încălcare. Lipsa transparenței în publicitate, 35 de milioane de euro. X nu oferă un depozit de reclame cu detalii despre cine le plătește și pe cine țintește. Tocmai de aceea putem să vedem tot felul de campanii foarte agresive pe X. Încă o dată, ni se pare că nu ne afectează pe noi pe aici, dar în vest X este destul de folosit. It also includes X advertising repository, which does not work properly. Apoi, blocarea accesului cercetătorilor, 40 de milioane de euro. API-ul e prea scump, scraping-ul este interzis. And X doesn't provide effective data access for researchers. Și ce înseamnă chestia asta? Înseamnă că, deși Elon Musk a promis că face o piață publică a dezbaterii și că a cumpărat X pentru a salva democrația, în realitate nu ne lasă pe noi aici în Europa să ne uităm cu cercetătorii în interiorul platformei, cum fac deja ceilalți, nu are transparență în legătură cu reclamele și deși el singur s-a plâns că atunci când i s-a vândut Twitter era plin de boți, nu a curățat boții, ci a învățat să-i folosească acum în folosul lui și a platformei MAGA. Extrem de agresive, nu doar în America, ci și la noi. Și, încă o dată, doar despre felul în care Elon Musk susține tot felul de voci de extremă dreaptă din Europa, am putea să vorbim o oră separat. În loc să ofere mai multă transparență, care a fost reacția lui Musk? Bullshit! Apoi, Uniunea Europeană ar trebui abolită. Apoi, e de acord că arată ca un al patrulea Reich. Ok, dar ce a zis administrația Trump? Păi uite, vicepreședintele J.D. Vance. UE ar trebui să susțină libertatea de exprimare, nu să atace companii americane. Nu știu cum merg astea două în aceeași frază. Marco Rubio, secretar de stat. Amenda e un atac asupra tuturor platformelor tech americane și a poporului american. Uite, Brandon Carr, șeful FCC, care este autoritatea de comunicații de acolo. Europa impozitează americanii pentru a da subvenții unui continent reținut de propriile sale reglementări sufocante. Ministrul polonez Sikorski i-a zis lui Musk să se ducă însă pe Marte. A adăugat, dacă cineva încă avea dubii cui folosește băbăiala asta anti-europeană despre suveranitate, e celor care profită de ură și celor care vor să subjuge Europa. Și chiar așa e. Dmitri Medvedev, fostul președinte rus, a fost de acord entuziast cu postarea lui Musk despre abolirea UE. Acum, Medvedev a postat de pe X cu un VPN din Franța pentru că X este banată în Rusia, așadar trebuie să folosească Europa ca să atace Europa. Ce înseamnă asta însă pentru noi? 120 de milioane de euro e puțin. Maximum posibil era 6% din veniturile globale. Asta înseamnă miliarde. Dar conflictul deja dintre Musk și Europa escaladează. Franța are deja o anchetă penală împotriva X pentru manipulare algoritmică. Irlanda investigează moderarea conținutului. Marea Britanie investigează sub o Online Safety Act cu potențiale amenzi de 10% din veniturile globale sau chiar închisoare pentru anumiți executivi. Iar Musk e clar că va lupta și nu se va conforma. I mean, my mind is a storm. I don't think most people would want to be me. They may think they would want to be me, but they don't know. Is your storm a happy storm? No. De ce ne interesează pe noi lucrul ăsta? Păi eu am fost într-o încăpere la Palatul Victoria, unde am moderat fix o astfel de discuție între instituțiile statului român și reprezentanții
platformelor social media. Inclusiv X a fost reprezentat acolo de 2 oameni. Unul dintre ei era angajat în companie de 2 săptămâni. X nu ia cu adevărat în serios, și pot să spun asta după ce am văzut cu ochii mei, Europa și țările care chiar au alegeri în perioade destul de sensibile. Dacă cei de la Google și-au trimis o echipă competentă vorbitoare de limbă română, Meta și-a trimis iarăși o echipă completă, până și TikTok au venit cu avocații după ei, X a venit cu 2 oameni care, în afară de a da din cap și de a promite că vor folosi mai mult Grok pentru moderare, nu au spus foarte multe în declarațiile lor publice, mai ales după această dezbatere, care s-a derulat după regulile Chatham House Rules și nu vă pot spune foarte multe din interior, dar în esență înțelegeți despre ce este vorba aici. Mi-a fost clar și atunci, îmi este clar și acum la mai mult de un an distanță. Musk va continua să lupte, nu să se conformeze legilor și democrației noastre. A declarat că va contesta în instanță orice sancțiune europeană. A suspendat deja contul de publicitate al Comisiei Europene pe X, care îi dădea bani pentru a-și promova postările. Pentru noi, ca utilizator român de X, întrebarea e: vrem totuși să fim pe o platformă al cărui proprietar vrea să desfințeze instituțiile care ne protejează pe noi? Povestea s-ar putea duce în foarte multe chestii, dar trebuie să mai tragem și o concluzie, că mai avem și alte lucruri de făcut astăzi. Ce învățăm de aici? Povestea e despre mai mult decât un miliardar excentric care are propria lui platformă socială. Puterea extremă creează conflicte extreme. Musk e contractor al guvernului american, are probabil președintele în buzunar. Este CEO al mai multor companii. A fost oficial guvernamental și este proprietar al unei platforme media globale extrem de puternice, dacă nu la noi, în alte părți. Nimeni în istorie nu a avut atâtea roluri contradictorii simultan. Is anyone else wondering what happened here? It feels like the story went from quirky visionary engineer uses his brilliant, unorthodox, socially immature tactics and obsessions to accomplish unprecedented engineering feats, to said quirky engineer suddenly dedicates his brilliant mind away from physics and towards social media because he believes that there's a deep state conspiracy between San Francisco technologists infected with liberal bias and their censoring government overlords, and he is going to fix it. What happened? I actually never got to the bottom of that, and I don't think anyone has. Lecția numărul 2. Promisiunile nu sunt întotdeauna realitate și Elon Musk are un istoric lung de promisiuni nerealizate. Departamentul de eficiență guvernamentală care trebuie să economisească 2000 de miliarde, mai nimic. Poate doar va genera niște costuri în plus. Robotaxiul, care trebuia să fie deja cu milioanele pe străzi. Sunt 135 la momentul înregistrării mele. Tesla trebuie să fie complet autonomă anul viitor, din 2016 încoace. Musk este un povestitor genial, dar povestea nu înseamnă execuție, deși în continuare ne surprinde când mai scoate câte ceva. Practic este un antreprenor care poate fi genial și periculos în același timp și foarte mincinos pe deasupra. Lecția numărul 3 este mai importantă decât credem. Politica americană ne afectează direct, iar Musk susține activ candidați de extremă dreaptă în Europa. AfD-ul în Germania, Nigel Farage în UK a încercat chiar să-i dea niște donații, iar algoritmul X promovează acest conținut. Iar acum administrația Trump a început să atace explicit Uniunea Europeană pentru că ce? Pentru că noi încercăm să reglementăm platformele americane care încearcă să facă doar bani de aici și să repatrieze profiturile. Any reaction on the fine that was imposed to X by the European For Union? what? To X, to the platform X, the fine that the European That was Union pretty imposed. amazing. You're talking about, is that European Union or is it, who did that? European Union or UK? Yeah, the European Commission. Whoa, that's a nasty one. Do I you don't consider know. it an attack? Elon has not called me to ask for help on that one. But no, it's a tough thing. I don't think it's right. No, I don't think it's right. I don't see, how they can do that. No. I'll speak about it later. I'm going to get a full report on it. Look, Europe has to be very careful. They're doing a lot of things. We want to keep Europe. Europe is going in some bad directions.
It's very bad for the people. We don't want Europe to change so much. They're going in some very bad directions. That was a big thing. Lecția numărul 4. Volatilitatea e permanentă. De la 486 de miliarde în decembrie 2024 la 330 de miliarde în martie 2025, înapoi la 500 de miliarde în 2025, de la aliata lui Trump la inamic, înapoi la aliat, de la susținător al siguranței inteligenței artificiale la lansarea Grok fără documentație de siguranță. Nimic nu este stabil și predictibil la Musk, în afară de incertitudine. We do know this pivot happened sometime in 2020. Why did Musk shift to obsessing over this? The answer to that probably lies somewhere in Elon Musk's brain. And it is not ethical or useful for me to try to opine on his mental health or what is going on in his brain. So let's stick to the facts. Așadar, ce urmează? Păi, dacă Tesla chiar atinge țintele din pachetul de compensații, Musk devine primul trilionar. Eu cred că se va întâmpla. Dar chiar dacă nu le atinge, va fi tot cel mai bogat om din lume. Nu doar cu un pachet de acțiuni care încă nu s-a materializat. Nu a primit 1 trilion în cont, ci valoarea Tesla ar trebui să-i aducă asta. Dar Cybercable intră în producție în 2026 sau nu? Robotaxiurile vor fi cu supervizor uman poate anul viitor. Full self-driving va fi complet autonom la un moment dat. Iar în Europeană va continua probabil să amendeze. Iar Musk va continua să posteze că suntem al 4-lea Reich. Deși pe toate scorurile stăm destul de bine la democrație și libertate. Întrebarea însă pentru voi, merită să rămâi pe o platformă al cărui proprietar vrea să desființeze instituțiile care ne protejează? Merită să cumpere o mașină de la o companie al cărui CEO își petrece timpul luptându-se cu jumătate de planetă pe Twitter? Pentru că asta e întrebarea pe care trebuie să mi-o pun și eu. Am fost primul proprietar de Tesla Model 3 și primul proprietar de Tesla Model Y, pentru că erau și sunt încă cele mai bune mașini din acea clasă. După care m-am uitat și la ceilalți producători și am vrut să văd inovația. Tesla sold about 7,260 cars in Europe in April. That is down 49% year on year, according to the European Automobile Manufacturers Association. Overall, January to April year on year, they're down 40%. So it looks like it's actually getting worse as time goes on. That is a big drop. Ca să fim cu adevărat onești, mașinile Tesla sunt într-adevăr cele mai bune din segmentele în care se vând, cel puțin astea care ajung la noi. Tesla tocmai ce a anunțat săptămâna trecută un Model 3 de 36.000 de euro. Nu avem în Europa un sedan cu aceleași dotări și capabilități în același preț. Tesla încă mai are de unde să taie din marja de preț la aceste mașini pentru a fi competitivă, luptându-se mai degrabă cu chinezii, nu cu europenii. Eu mi-am atras foarte mult hate din partea producătorilor europeni pentru că în ultimii 6 ani mi-am cumpărat încă o dată primul Model 3, primul Model Y pe bani mulți, ca să văd cum arată inovația și să știu ce așteptări să am. Restul industriei este cel puțin 6 ani, cel puțin industria europeană, 6 ani în spatele Tesla. Doar BYD și alți câțiva producători chinezi țin pasul, susținuți și ei de guvernul chinez. Pe de o parte, avem această combinație foarte periculoasă între un geniu al povestitului, dar și un accelerant fantastic de tehnologie. Tesla, împinsă de la spate de Elon Musk, a tras toată industria auto înainte. Dar asta nu înseamnă că Elon Musk este un om complet sănătos din toate punctele de vedere. Are și el slăbiciuni. Nu ar trebui să luăm tot ceea ce spune de bun 100%, dovadă promisiunile pe care nu le-a îndeplinit. Dar, cu toate astea, are singura soluție de a duce astronauți pe Stația Spațială Internațională, singura rețea de sateliți care oferă internet de mare viteză de pe orbită, inclusiv în avioane. Nu știu dacă ați văzut, dar pentru prima dată în istorie, un post de televiziune americană a intrat în direct dintr-un avion. Below from 30,000 feet. We think this is the first commercial live shot ever on a TV station on board a commercial airliner at cruising altitude using Starlink. Look how good the signal is here, right? This laptop here is showing every feed coming into NBC News. All of those feeds rock solid. Și aș putea să o fac și eu în perioada următoare dacă aș zbura, spre exemplu, cu Qatar Airways, care au băgat Starlink la bord.
Adică, da, companiile lui fac niște inovații extraordinare. Sunt oameni care nu se pot mișca, dar care sunt competitivi la jocuri pe calculator datorită unor astfel de implanturi. Grok este într-adevăr unul dintre cele mai bune soluții de inteligență artificială. Dar cu toate astea, va trebui să punem un pic în balanță avansul tehnologic, îmbunătățirea vieților noastre prin tehnologie, cu răul pe care riscă să-l facă asupra democrației noastre. Pentru că, până la urmă, cheia întregii lupte este mai multă putere. Elon Musk își dorește mai multă putere. Nu există om care să ajungă să fie cel mai puternic sau cel mai bogat din lume și care să nu se îmbete de putere. Nu e prima dată când o vedem, se vede la toți dictatorii care au stat la putere câte 20 de ani. To anyone I've offended, I just want to say I reinvented electric cars and I'm sending people to Mars in a rocket ship. Did you think I was also going to be a chill, normal dude? Pentru a înțelege un pic mai bine ce își dorește de fapt omul acesta, care este deja cel mai bogat, am stat de vorbă cu cel mai bun prieten al lui. Am avut șansa unică acum câțiva ani să iau un interviu lui Adeo Resi. Te încurajez să vezi interviul aici de pe canal. A person who's trying and they don't have the experience and knowledge and resources around them to be successful, yeah, you know, it's a multifaceted problem. It's not just the entrepreneur's problem. Iar Adeo Resi mi-a spus în afara interviului despre o conversație pe care am mai relatat-o și în alte ocazii, când mergea cu mașina cu Elon și cu prietenele lor după ce au vândut PayPal. Și s-a uitat așa în sus către stele și se gândea ce să facem acum cu atât de mulți bani. Și Adeo Resi a fost cel care i-a spus lui Elon, păi am putea să mergem către Marte. Și se pare că de acolo i-a încolțit în mintea lui Elon Musk ideea că ar trebui să ajungă pe Marte. Probabil pentru a salva specia sau poate pentru că are un orgoliu nemăsurat care trebuie să ajungă până pe Marte. Da, are dreptate când spune că noi, specia umană, trebuie să devenim multiplanetari dacă vrem să supraviețuim pe termen lung. There are really two fundamental paths. One path is we stay on Earth forever, and then there will be some eventual extinction event. The alternative is to become a spacefaring civilization and a multi-planet species. Ideea este că Elon Musk se comportă ca și cum trebuie neapărat să rezolve chestia asta în interiorul vieții lui cu orice preț. Chiar dacă asta înseamnă să distrugă Uniunea Europeană pentru a acumula și mai multe resurse. El își dorește atât de multe resurse, cuvintele lui astea sunt: nu-și dorește mai multe acțiuni Tesla ca să se îmbogățească, ci pentru a nu pierde controlul asupra acestei companii în momentul în care Tesla va dobândi superinteligența. Că de fapt miza nu este în robotaxiuri și în roboți, ci într-o nouă economie. O nouă economie în care Elon Musk spune în 2025 că munca ar putea să fie în viitor opțională. Dar nu vorbește despre veniturile oamenilor care vor fi scoși din câmpul muncii. Adică ce o să facă guvernele cu oamenii ăia când munca va fi înlocuită de roboții ieftini cu AI pe care o să scrie Tesla. O să fim cu toții angajații lui Elon Musk și o să stăm cu mâna întinsă la guvern? Aceasta este bătălia generației noastre. If you say, like, in the long term, where will things end up? Long term, I don't know what long term is. Maybe it's 10, 20 years, something like that. For me, that's long term. My prediction is that work will be optional. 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 So. We'll take that. Yeah. Am îngropat ideea asta la finalul clipului pentru că am vrut să înțelegi contextul până când am ajuns aici. Dar substratul eu așa îl văd. Dacă îi asculți interviurile, îi citești biografia și eu am făcut-o, îi asculți podcasturile și stai de vorbă cu oameni din jurul lui, dacă asculți alte podcasturi din anturajul lui, ajungi să înțelegi că omul acesta are o voință imposibil de oprit, iar voința lui, deși vorbește pe gură despre Marte și despre Lună și despre salvarea speciei, este totuși dobândirea acestei superinteligențe și roboții care să înlocuiască munca. Ce a făcut în perioada în care a fost în guvernul american demonstrează clar că oameni precum Elon Musk confundă guvernarea unei țări cu o conducere a unei corporații ca un dictator luminat. Da, în corporația ta tu poți să faci destul de multe regulile, dar până la un punct. Pentru că inclusiv în companiile lui
Elon Musk nu este chiar iubit de toată lumea. Nu a făcut doar lucruri bune. Au început să iasă la iveală procese în care Elon Musk și Tesla au fost chemate în instanță pentru plăți pentru niște chestii destul de ilegale. Una dintre persoanele care a chemat Tesla în instanță este o româncă, pentru un caz de care prea puțină lume știe. Poate o să ți-l arăt în perioada următoare. Trebuie să începem să vorbim despre chestia asta nu pentru că m-am transformat eu într-un hater de Elon Musk, nu. Sunt în continuare un fan Tesla, dar trebuie să separăm în mințile noastre soluțiile tehnologice ale acestor companii cu omul care deține o parte din aceste companii. Am auzit-o din gura inginerilor Tesla. Elon Musk nu este Tesla. Elon Musk este, cu un pic de exagerare, mascota pe care eu o scot în față. Da, este un inginer foarte bun, dar nu a făcut el mașinile alea. La fel cum, da, are un aport important și la rachete, dar a reușit să atragă cei mai deștepți oameni de pe planetă pe care îi plătește suficient de bine și îi mobilizează către un obiectiv comun. Asta este abilitatea lui extraordinară. Nu este tocmai un geniu, sau cel puțin nu este un geniu cum ne imaginăm noi. Și cu siguranță Elon Musk nu este un geniu binefăcător. Că de fapt aici apare problema. De prea multe ori ne imaginăm că unii oameni sunt fie buni, fie răi. Nu. Poate exista o combinație de bine și rău care poate fluctua. Mă întorc la un episod din IGDLCC în care am vorbit cu Radu Atanasiu în gândirea critică despre ce notă îi dai la capitolul geniu, business, sănătate mentală, dependență de substanțe, avere și toate lucrurile astea. Oamenii nu sunt 1 sau 0. Există o variație de la 0 la 100. Dar cu toate astea, nu știu dacă își dă seama, Elon Musk aplică Uniunii Europene, împreună cu Donald Trump, J.D. Vance și cu toată gașca de acolo, un tratament antifragil Uniunii Europene. Și eu cred că ne întăresc mai mult și mai repede decât și-ar dori. Pentru că dacă Uniunea Europeană chiar este atât de great pe cât cred eu cred că nu doar că va rezista atacurilor lui Elon Musk, a lui Donald Trump, J.D. Vance și alții, ci va deveni mai activă, mai proactivă și va trece la nivelul următor. Dacă compari în momentul acesta puterea de cumpărare și produsul intern brut al Uniunii Europene și al Statelor Unite, o să vezi că suntem într-o competiție cam cap la cap. Da, economia americană este numărul 1, dar Uniunea Europeană este cea mai mare piață de pe planetă. Când vorbesc de antifragilitatea Uniunii Europene, mă gândesc la ceea ce spune Nassim Taleb. Antifragilitatea asta despre care vorbesc înseamnă că Uniunea noastră europeană în momentul acesta este testată. Și dacă chiar are valoare, dacă democrația noastră liberală este importantă, dacă ținem atât de mult la libertate și la stilul nostru de viață european, probabil că va trebui să ne întărim și să facem upgrade. Și cum arată acest upgrade? Cel mai probabil va trebui să începem să vorbim pe aici despre federalizarea Uniunii Europene. Pentru că dacă americanii vor să ne spargă în bucăți ca să ne poată cumpăra la discount, poate că n-ar strica să ne transformăm într-o federație, așa cum sunt deja Statele Unite ale Americii. America nu este un monolit, nu este omogenă. Este o colecție de state care sunt reprezentate împreună, au armată comună, dar își cam fac propriile legi, ba chiar obiceiuri și tot felul de cutume. Sunt zone în America unde nu se prea vorbește engleză. Nu știu dacă știți chestia asta, eu am pățit să intri în benzinărie și să nu se vorbească decât spaniolă. Ce înseamnă asta așadar pentru noi? Cred că federalizarea Europei este inevitabilă dacă vrem să rămânem relevanți pe această mare tablă de șah între americani, ruși, chinezi și oricine altcineva. Asta înseamnă însă că nu va trebui să ne votăm doar Parlamentul European, ci și liderii, cum este, spre exemplu, președinta Comisiei. Ursula von der Leyen nu a fost votată de la București, ci este ușor de atacat din cauza asta. Și da, Uniunea Europeană trebuie să fie un pic mai asertivă, un pic mai convinsă atunci când vrea să-și apere valorile și când vrea să apere victima, cum este cazul Ucrainei. Ni se spune deja, destul de serios, pe sfârșit de 2025, că din 2027, destul de curând, va trebui să cam avem grijă noi de noi, cu mai puțini americani aici, pentru că o să fie ocupați în altă parte. What's next for the EU? We essentially have three options. Stay where we are, move right and return power to the member states, or move left towards a federation. Now, in theory, there's a fourth option.
the EU could become a unitary centralized state like France. But let's be honest, no one really wants that, so we won't even entertain the idea. O să spun asta cu ultimul dram de bunăvoință pe care l-am. S-ar putea ca totuși pe undeva americanii să ne ofere un pic de tough love, adică un pic de iubire din asta de mamă care știe că trebuie să te pună pe picioare. Dacă ei au un plan să se uite pe partea cealaltă a continentului lor către Pacific din 2027, da, va trebui să începem să ne purtăm noi de grijă aici, că în ultimii 10 de ani ne-am bazat poate un pic prea mult pe ajutorul fraților noștri de peste ocean. Trebuie să le fim recunoscători pentru ce au făcut până acum, pentru ce mai pot face, dar dacă siguranța noastră este a noastră, va trebui să ne ocupăm noi de ea. Iar aici în România va trebui să devenim un pic mai serioși în legătură cu armata, cu libertatea de exprimare și cu democrația. Dar despre astea cu siguranță mai vorbim și altă dată. Sper că ai aflat așadar ceva astăzi care le scapă de obicei celor de la știri care încearcă să mai dea încă un breaking news cu o declarație stupidă a lui Elon Musk. Toate lucrurile acestea, da, au consecințe. Poate că m-am lungit un pic mai mult, dar am auzit că vă plac materialele astea un pic explicative. Avem un pic mai mult timp pe internet, iar cei de la știri de obicei trec destul de repede peste context. E destul de greu de urmărit toate poveștile astea și sunt destul de departe de noi. Dacă vrei să mai vezi însă astfel de materiale, te încurajez să te abonezi și te încurajez să devii membru ca să susții munca noastră. Genul acesta de mini-documentar necesită un pic mai multă muncă, mai multe resurse, mai mulți oameni la problemă. Le facem susținuți de membrii noștri, de oameni ca tine. Apasă acolo sub video pe Join sau Alătură-te și devină membrul nostru plătitor. Ca să lucrăm, pentru că deja o facem, pentru tine, nu pentru ei. Dar cam atât pentru astăzi. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja și până data viitoare să vă fie numai bine.